ce colorate sunt casele astea. Și Mergem ușor, ușor, așa, vreau să mă duc la deal acolo. greșelile să fac mai mult aterizare și decolare, nu? Nu. Greșelile, uite, ce a făcut Cristi. Greșelile... Da, am auzit că el la coborâre, la aterizare a făcut S-a jucat. Și toți ne jucăm și eu am căcat-o din joacă și mulți o cacă din joacă. Aha. Cel mai riscant este să faci chestiile astea în apropierea solului. Dacă ai înălțime, paradoxal, te uiți în jos, mamă, dacă e aici. Paradoxal, înălțimea îți conferă siguranță. Și dacă ai înălțime, tu până ajungi să lovești ceva dur, cum ar fi pământul, durează. Și poți să desfaci sforile, să arunci rezerva, să... Dacă sunt la 10 metri, țac, pac, șpang. Da, da. Nici n-ai clipit. La o viteză de 30, nu? Sau cât te apropii de sol? Cu cât vii de obicei de sol? Da, când te apropii de sol pentru... Să te rupi. Da, când te apropii de sol pentru aterizare, cam la cât? Te apropii de sol? Da, cam cu cât vii, da. Tot atât. S-a lăsat destul de bine. Pe aici, pe lângă relief. 624 de metri față de nivelul mării, sper. Când pe un 0 acum ăsta, că e pe el după așa, dar după el e ca pagubă. Nu e mare lucru. Acum așa ar trebui să sune. De spate, 45. Dacă ridic mâinile, 47. Acum când intrăm cu vânt de față, treaba se schimbă. Deci mâneca, vezi că e băț. A intrat acum un pic de mâneca de vânt. Aia roșu cu alb. Aha. Aia de acolo. Aia e mâneca că ai pe... Da. Avem 28 de km/h. Care cine filmează. E de vis! Uite pe dată înălțimea, de unde am decolat. Ăla vrea să se ducă, ăla știe ce știe. Creasta asta duce până pe vulcan. Când nu e nor, e o creastă care dacă e vântul perfect, te duce așa cum urcăm noi acum. Puși, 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 mai încolo și te duci, frate, până la vulcan. Temperatura e aici? Da. 30. Ce frumos se vede de aici partea asta de... Da.
am decolat. Se vede frumos de unde am decolat. Da? Așa, și la Stichi a încercat manevra prea aproape de sol, a? Bă, trebuie să vorbești cu el. Da, nu știți. Nu știu, dar în principiu a fost nici vreme n-a fost rea, nici o chestie bun, pur. Și căzătura aia care l-au văzut, au zis că ce la fraierul, știi? Pur și simplu nu și-au dat seama că e așa rău. da, când au zis că nu se ridică, știi? Da, da, da. Au zis că a fost o aterizare mai dură și că ești un pic de praf, mai de pământ. Da, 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 clar. Am luat și 8 trânte, am tasat 2 vertebre, tot din prostie și din la început. Am fost și eu la fel, probabil ca mulți alții. Sunt bun, știu. Acum nu mai fac. Da, da. O să fie interesant să ne uităm pe filmare, că Cum am decolat sau ce? Aberații vorbind. Nu știu cât spațiu am, nu mai știu, de filmare, cred că erau vreo 25 de minute. Deja după decolare monoton. Aha. Iată, poate spune. Dacă apeși, da, zice. Nu, îmi dau seama că încă filmează, e prea mare lumină. Aha. La 550 am urcat. Cât e acum? Avem 800 de metri de lungime. Aproape 1000 de metri. Iar adică nu încearcă să faci momentele astea. Unde? De manevrele astea. Vezi că eu o să te ajut întâi, o să comand eu și tu mă urmărești. Aha. La 500 care nici dreapta. În exterior. Balans, mai ridic, tragem cu stânga, ridicăm stânga, tragem dreapta. Hai, trage tu dreapta, ridici stânga. Hai, bagă. Bagă, bagă, bagă. Da? Da. Nu trage și pe stânga, nu trage de amândouă odată. Că altfel anulezi, da, comanda. Practic frânezi o parte și o lași pe cealaltă să zboare. Ducem în dreapta. Un pic la tine. Așa, mergem. Suntem aici. Când ne decidem să mergem spre aterizare, te mai las. Aha. Pentru mine e un pic lung să țin de acolo. Ai văzut de ce? Asta e bine, vrem asta, dar nu așa că le... Uite-l pe băiatul nostru. Aha, da. El are finețe, el are o aripă de competiție. Aia te duci la mondiale cu ea. Nu e cea mai nervoasă, nu e cea mai rachetă, dar este una prezentă. Și seleta lui, vezi cum e aerodinamică. Da, da, da. Formă de picătură, să se bată aia ușor, să nu se frâneze. Când am luat eu comenzile la parașută, mi s-a părut mai greu de tras de ele, dar parcă nu erau atât de lungi, nu știu, sau din poziția mea nu e atât de... Da, tu erai mult mai jos decât. Da.
de încărcare, și aici dacă suntem mai grei, comenzile sunt mai grele. Da, ăla cred că m-a lăsat fiindcă eram și ușor, cred că atunci aveam 60.